Transportatorii anunță proteste în Piața Marea Dunării Naționale. Acestea ar urma să se desfășoare pe data de 7 octombrie, curent, pentru a-și manifesta nemulțumirea față de un proiect de lege care, potrivit transportatorilor, ar urmări delapidarea gărilor auto, instituirea monopolului și transformarea acestora într-un subiect de stoarcere a banilor de la transportatori. Astfel, Asociația Patronală a Operatorilor de la Transport Auto anunță că a depus la Primăria Municipiului Chișinău notificarea privind organizarea unui protest în centrul capitalei. Transportatorii declară că au scris mai multe adresări către Guvern, Ministerul Economiei și Infrastructurii și Agenția Proprietăți Publice, însă acestea au fost ignorate. Deocamdată autoritățile nu au venit cu un comentariu la acest subiect.